astăzi ne vom juca jocul acesta super funny, care este Minecraft. Momentan o să ne dăm pe survival, că avem aici pisicuțe. Uite, ghiudă iază mică. A făcut un copil cu asta. Prima mea pisică, a doua, nu, asta e a doua, a treia și ce-a făcut-o. Te iubești, mama. Mătușica, pardon. Astea sunt sororile mele, da, pisici. Ok, poate astăzi o să ne dăm și pe survival. Uite, cute. Ok, ce vreau eu să facem este că vreau să facem chestia asta aici. Aceasta de... cum se numește? Ok, o chestie de asta. O să vedem. De ce e pe aici, pe jos? A, pământ, e pământ. Luăm de aici pământ. Și o să facem și mai adâncă, vă dați seama. Așa, că am văzut-o pe YouTube și chiar am fost curioasă. Oare ce se întâmplă? Ok, chestia asta care se dă în sus. Așa, gata. Am dat puțin tare. În primul rând, nu găsesc asta. Chiar nu o găsesc. Dacă știți voi despre ce vorbesc, chestia aia care se dă în aer și dacă o găsim o să vă arăt despre ce vorbesc, că chiar nu știu care e aia, dar e o poțiune, parcă știu că e o poțiune. O poțiune de aia care ne face invizibil și eu chiar vreau să ne dăm pe survival astăzi. Hihi. Poate ne facem o bază secretă roz. Haideți să închidem aici, că nu știu, am vrut eu să fac ceva. Dar mai bine. Pardon. E bine că am dat asta. Pământ. Știți ce scrie aici? Nu intrați. Am scris în engleză că poate să teni, nu știu, română și e păcat. Așa. Pool. Adică piscină. Aici e cam urât. Nu, am făcut o mare prostie. Vai. Am sticlă pe aici. Ip. Uitați, dragilor. Despre ce vorbeam când vine să îmi trag una. Doamne. Uite capul meu, așa. Cum eu dau pe asta de aici? Cum o iau? Așa. O să iau toate astea de aici. Ok, am aici. Și... curățăm miezăruca pe care tot o am făcut-o. Și vine să mă bat singură. Ok, haideți să ne facem o bază, efectiv o bază secretă. Uitați pe afară pe aici. Ar fi fain dacă mi-aș face o bază secretă pe aici pe afară. Fix aici. Să mă ascund cu pisicile mele dacă vine război ceva. Sau monștri prea mulți pe survival. Oh my god, ce idei super faine avem. Dragilor, da, poate scrieți-mi voi în comentarii și mi spuneți ceva tot cu roz să facem. Îmi spuneți voi ce să fac cu roz, pentru că mie îmi place că aici e casa mea cu roz, dar dacă vreți să intrăm și pe un alt, de-asta, o nouă hartă de asta, ok, și o să ne luăm materiale de acolo, dar prima oară facem spațiu cât mai mare, că văd că casa nu prea am făcut-o cât mai mare, deci haideți să facem măcar locuința asta micuță, baza noastră, să o facem mare măcar,
Că mă deranjează că n-am făcut casa mare. E o casă de la sătenia asta și să se ducă mai așa. Așa, până aici. E perfect. Și gata, cam atât. După atât. Și aici o să fac bucătăriu așa. Ok, dragilor, haideți să ne ducem aici. Voi să stați cu minte. Cu minți, pardon. Aici mâncare. Puteam să pun peștele. Să pun peștele aici. Dacă tot. Ăsta care fiecare dată îl pun aici. Astea nu pot să le pun. Pic, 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 pic. Stați aici. Și tu nu asta mai trebuie să stai aici, în fine. Ok, o punem pe asta aici. Ce? Am aruncat-o. Am aruncat-o. Fii să fie. Ok, am eu astea. Și mâncarea asta, de ce o mai țin aici? Trebuie să o pun aici. Uite. Așa. Nu, sunt prea multe. Mă gândesc, am o tonă de mâncare. Efectiv, am o tonă de mâncare. Așa, gata, perfections. Acum o să ne apucăm de căsuța mea drăguță. Ne apucăm. Prima oară vreau să mă duc aici, la... Așa... Unde e lumina? Unde îi lumina? Of! Trebuie să mai iau încă una. Așa, e bine că e aici, că mă apucă unde. Pun aici. Pun și aici, pun și aici. Pun și aici. Pun și aici. Încălțările astea. Și haideți să facem jos acum. Pe jos. Așa. Să vedem pe jos. Căvăriași frumoși, dar nu mai țin minte. Așa? Da, aici. Ai! Așa. Am o idee aici. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Doamne, mă enervez că nu mi se pun astea când trebuie. Ok, deci mă duc aici. Și gata, în sfârșit. Deci când o să mergem aici, pe scăruța asta, și gata. Ok, dragile mele surate, haideți că eu o să fac o bază și vreau să vă chem aici, la baza mea acolo, că sunteți surate bune. Doamne, doamne. Mamă, da, chiar nu știu unde e aici. Eu n-am bucătărie, dar pot să mă duc acolo jos mereu, să mă duc la bucătărie. E interesant, foarte. Deci, ce căutam? Nu pământ. Ia să vedem. Uita. Îmi bag unul prin grădină. Cred că o să se topească, dar în fine, nu mă interesează. Mă interesează să-mi fac unde sau o să... Prima oară trebuie să fac aici. Am nevoie de sticlă. Sticluța cu treabă. Cicuța cu o treabă. Gata. Așa. Deci mă duc aici. Nu te cred. Sau ce trebuie să fac? Așa.
Uitați-vă la el, cât de cute. Oh my god. Pe tine o să te cheme Bulgăraș. Oh my god. E cute. Trebuie să-i fac un print screen. Oh my god, gata, i-am făcut un print screen. Ce cute e. Băi. Vecine, intră aici. Intră, vecine. Așa, vecine. Haide, vino aici. Vecine, intră în casă dacă vrei. Doamne, vecine, vrei să te mănânce monștrii sau ce? Haide mai în casă. Hai mai în casa mea. Pleacă de la casa mea dacă nu vrei să stai în casa mea. Hai, marci. Da, pleacă. Sau intră în casă. Doamne, apără-mă și păzește-mă. Stai în casă, vecine. Da, să nu-mi intri în casă că te bat. L-ai și pe Bulgărașul aici. Lasă-mă pașă, vecine. Câteodată vecinii, nu știu, sunt ciudați. Aici va fi un televizor. Ce cute. Așa, mă duc mai în spate. Și o să mai pun un Bulgăraș aici. Abia aștept. Ok, aici... Mă scuzați că-mi trag mucii, numai că... Răceala asta mă enervează și pe mine. Pe cine enervează răceala, scrie în comentarii. Aici să fac încă un Bulgăraș, doar că încă nu este gata. Atunci când o să fie gata, atunci da, o să mai fac eu detalii. Deci dacă fac detalii o să îl bag pe Bulgăraș aici, adică alt Bulgăraș, pentru că pe toți se cheme așa. Da, ia iurea să-i stric Bulgăraș pe toți. Scrieți în comentarii nume. Dacă vreți să fie băiat, e băiat. Dacă vreți să fie fată, e fată. Da, să nu vă supărați dacă nu vă aleg numele. Da, pardon, așa. Bine, bine. Cred că pisicile sunt fix deasupra mea. Oh, ce fain. Aoleu. Da, pisicile sunt deasupra mea. Da. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Așa. E cute și așa. Poate vă întrebați dacă o să pun tot roz pe pereți, pe tot. Da, aveți mare dreptate cei care au zis asta. Roz peste tot, roz peste tot, roz peste tot. Ia-o. Poate băieților nu le place roz, că asta știu din propria experiență. Pentru că mai am frați, adică am frați, 2 frați care nu le place la niciunul rozul. Efectiv, cui îi place rozul ca băiat? Bine, și mie îmi place albastrul. Deci, unui băiat poate îi place și rozul. Da, mai rar băieți ăștia. Sigur a murit. Cine, Doamne iartă-mă, moare pe aici, pe sus? Cine se omoară? Între ei. Vecinii! Eu zic să stai aici. Bulgăraș, ce faci? Mizerie! Bulgăraș. Să-mi dați nume pentru cel de aici, pentru că Bulgărașul îl cheamă pe cel... Da. Dragilor, mă scuzați pentru mai devreme. M-a chemat mama mea și a trebuit să merg la ea. Și dacă mai auziți sunete, de astea îmi cer scuze, numai că o să mă strige mama iar.
Aoleu, dar nasul ăsta e inconfortabil. Perfect. La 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 la. Baza secretă a raisei. Perfect. Nu umăbălați în căsătorii păt. Nu umăbălați în căsătorii. Gata, dragilor! Și facem în continuare, Doamne, muncii ăștia, în continuare baza noastră. Așa, punem pink, pink, pink. Firar! Așa. Aici e casa mea, deci e totul frumos. Aoleu! A, la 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 la. Pun aici. În sfârșit. Bine. Așa. Pic, pic. Pic, pic. Pic, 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 pic. Și aici intrăm cu gesturile. Asta nu vine aici. Dragilor, mă scuzați și de data asta, am aplicația Cotimpul și nu mai pot posta. Momentan, mâine o să postez. La revedere!